Cine merge acolo? Cine merge? Merge de ziua lui tati? Primii pași? Primii pași de ziua lui tati? Ia. Cine e Bubu aici? Cine? Cine merge Bubu? Cine merge? Merge Bubu? Opa! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Tati, ridică-mi pantalonii, tati. Ridică-mi pantalonii, tati. Așa. Mama, mama. Mama, Bubu, mama, mama. Hai, vii la mama? Hai la mama, hai. Hai la mama, hai. Hai, ține de degetele, hai. Hai, mama, hai. Bubu! Mama! Mama, Bubu, mama! Oh, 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 oh! La la la, la la la, la la la. Să-i arăt cum o să fie ea mare și șmecheră. Nu ești aici, ești în București? În București? Ai venit câțiva ani în București să stai cu bunicile?